Astăzi am avut onoarea să avem o întrevedere cu locuitorii Comunei Ciocălteni, raionul Orhei. O discuție foarte bună, o întrevedere foarte deschisă, sinceră. Oamenii au abordat cele mai mari probleme care îi deranjează și îi dor pe ei și aceste probleme sunt sărăcirea bruscă a moldovenilor în toată țara, inclusiv aici în ultimii câțiva ani de zile de guvernare PAS, problemele cu inflația, cu prețurile care au crescut până la nesfârșit, nivelul de viață care s-a redus, lumea pleacă de aici, pleacă din Republica Moldova, lipsa de locuri de muncă. Oamenii sunt foarte inteligenți și foarte conștienți. Ei înțeleg foarte bine, guvernarea actuală categoric nu poate să asigure o guvernare, un act de guvernare profesionist care să aducă beneficii pentru oameni. Oamenii sunt foarte nemulțumiți, sunt foarte bine orientați spre o participare activă în aceste procese din următoarele luni, pentru ca, prin votul lor, prin poziția lor civică activă, să aducă la o schimbare de putere după 28 septembrie, fiindcă anume pe asta îi pun accentul și asta este unica nădejde a lor pentru schimbări spre bine, pentru crearea de noi locuri de muncă, pentru dezvoltarea economică, pentru scăderea prețurilor la resursele energetice, pentru o viață mai bună aici, în Republica Moldova.